Salut, bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Suntem alături de Răzvan 3, adică este cu numele meu, eu. Pe el îl cheamă Denis. Și astăzi o să vă arătăm mapa. Vino după mine, Denis. Auziți? Hai! Vino după mine. Hai să arătăm pe aici. Vino aici în casă. Intră aici să arătăm. Aici am făcut pe jos frumos cu survival, m-am mulțit oi cu alea. Aici sus la etaj. O să vin și eu. Haide, vină. Nu apasa pe aici sus la etaj și aici e balconul. Sar de aici. Sorry. Da, punk și eu. Și ultima dată o să facem un PvP, da? Adică să ne bătem. Unde ești? Vino aici. Uite-mă, uite-mă. Uite-mă, vezi? Nu. Uite-mă! Ah! Vino aici. Via. Hai să arătăm terenul de fotbal. Aici un arcaș care vrea să mă omoare. Și am dat-o în sfârșit. Vino spre mine. Haide. Uite aici în față. E terenul de fotbal. Vino aici. Vino aici. Nu cu un deget, cu ăsta se mișcă pe tine. Și ăsta e terenul de fotbal. Hai să arătăm și piscina, vino aici. În ultima dată. Ultima dată ne bătem. Aici, uite, piscina, nu sări în ea că nu mai ieși. Vreau să sar direct în ea. Așa, vino aici, acum vin cu apă. Aici este o casă. Haide, vino. Aici este o nicovară cu toate heluri. Nu, dar Hai că mai merge sabia. Ia, dă-mi chestplate-ul după tine să ți-l șantez. Ce? Intră la armură. La armură. Dai aici. Dai asta jos și la rozmie. De ce? Toate să nu văd ca să ți le șantez, ți-l dau mai bun, adică. Și costul, ok. Gata, ia, să-ți dau acesta. Protecționul nu e bun. Bunicel pentru tine. Dă-te în spate, în spate, mergi în spate, așa. Și acum pune-l pe tine. Și ești ca lumea, ești de pune pe picioare. Gata, hai. Hai aici să ne vedem. Nu ne bătem, haide, vino afară. Că mai avem de arătat, vino cu apă. Haide, ia o pin apă pe aici. Un spider, ia, să mă duc să-l bat. Tu intră în casa asta. Haide, bine, ia să se citeți. Bine ai venit. Denis, nu apăsa că spargele. Bine ai venit acasă. Este casa de vacanță. Cauți în ceste, iei undița și începi să pescuiești. Aici în cest avem niște undițe, dacă vrei să iei să pescuiești, da, și niște pește. Dar nu mai pescuim. Haide să ieșim din casă. Care? Da. Aici, haide, vină cu acest de aici. Haide, vină la mine. Nu pe acolo. Vină pe aici. Mergi în spate. Acolo. Mai la dreapta. Nu mergi, nu poți să sari. Mergi așa. Așa. Acum vino aici la casa asta mai mare. Uite aici. Nu acolo, nu acolo la aia mică. Uite la aia mare. Ai făcut intrare? Da, vine aici. Să-ți arăt cel mai spectaculos lucru. Intră în casă. Uite-te. Intrați? Și dacă... Nu. Hă? Și dacă spargi ceva? Uite aici este un șemineu în față. Aici este o inimioară. Sus avem o aia de lumină. Să n-apeși că îl spargi de aici. Alufirică, Așa. Alin.
Hai să ieșim să mai arătăm ceva. Vino aici. Vino după mine. Ieși afară din casă. Nu. Haide, mergi. Vino după mine. Vino aici la casă din copac. Uitați cum arată. Este frumos. Haide, vino. Și te urci pe lienele ăștia în sus așa. Hai, mă, nu așa, așa, așa. Uite, aici este casa din copac. Nu mai da. Haide, coboară jos. Coboară jos, nu din spate. Gata. Vino aici acum. Vino, vino. Vino aici după mine la subteran. Da, da. Mi-a dat asta, un mes. De protecție. Haide, vii? Da. Haide să ne ducem jos să se navești pe ăla pe geam așa. Hai, mergem jos acum. Să le arătăm ce avem pe aici. Aici este portalul spre Nether, intrăm imediat. Vino aici. Vino aici lângă mine. Vino aici lângă mine. Aici, aici, sus. Hai că te văd. El nu prea știe Minecraft. A jucat prima dată. Este astăzi. Avem un chest. Nu, nu, nu. Hai să ne putem la ajutor. Vino, haide în Nether. Fără să aibă o bază de diagnostic. Vino aici în portalul ăsta. Intră în portalul ăsta. Stai, așa, stai acolo, stai acolo. Așa că între timp poate persoana asta s-a agravat. Hai să-i mai facem niște... Stai că eu ies repede. Mai ales că au trecut mulți ani. De Nu ce? repeți des. Lasă-mă, mami. Mami, Lasă-mă, mă, că era să mor, mami. ce să faci, fa? Când am făcut la Craiului, atunci a ieșit ăla, cameniță, ăla, doctorul cu... Eu stau, are portofelul lui, nu m-a ascultat. Cât ai, Dă mă, mie portofelul tău să spur jumătate. Otomanule! hai că are mai mulți de mii. Dă nu sunare nimic, că ăsta e cheltuitor, nu-i dau bani pe mână. Cum prinde niște bani? Zice, Dăm banii. direct, hai, l-a cheltuit, mă duc, bă. Nu mănânc în casă eu dulciuri, că nu mi-e nimica bun. Mă duc la oratoriu și-și cumpără banii. ciocolătoare. Mami. Mâine, pâine, mâine la cumpărături. Te sparg. Na, orice mice. E frică de o goangă. Și deci nu mai pot să mai fac. Păi, de ce tu? Și se numește cimici. Dar e scumpă, Și cât cu- am revenit pentru că m-am pierdut și încercăm să ne ducem înapoi. Salvarea Cum mea facem să ne asta e. spălăm acum? Stați puțin, ia uite. Oh, Se pare că N-ai curaj să stai. Denis a ieșit Ne turnăm cu ibricul. și portalul spre Nether, unde este? Bă, dar la ce de teta ta e? înregistrez. Uite, cu frumos și asta sau? Da. Ia uite pe ciobanu cu aia. Hai mă, a, gata. Ăia sunt tot aici. Mamă, eu nu pot să filmez teta ta asta. Spânul cu aia. Și am vorbește lume pe aici, dar Închide așa de vreme? acum să ne ducem repede, repede. Hai numai la 1, 2. Și portalul aici, da. Hai să pun acolo, că e prea strâmt, dar ajungi tu. Și să ne ducem înapoi acasă. Haide, Denis, intră să facem PvP, să ne putem. Mami, spun brățara la mână. Ce să vreau? Iunchiu, Nănea. A fost Ai frumos. pus pe telefon. Cai puze. Ai, mă, nu se văd bine. Seara și mușca puze și rudeni. Și dacă se văd bine, care-i problema? Să vadă și de ce-i vorba. Băi, am filmat numai Hai mă, munții. mami. Unde te lovi? Așa, și... Haide, și trebuie să ne putem că încheie episodul. Gata. Acum Acum avem. trebuie să vă spălați cu picioare și voi. Dar să nu mă faci 300 de manevră. Trebuie să le aducem în Livian cu apă. Da, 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 da.
Hai, intrați? Acum. Cred că ești în Nether tu acum. Îți place? Dă-i Pe ce. mine am să uit în fiecare seară. Coco, nu, te aia! Ești acum de mine. Treci cumva. Ești, mă, uite așa. Uite așa. Ok. Vreau să-i dă la antrenament, nu vă să rățăi. E apă în sală. Oh. Uite. Au. Deci la sobă să nu fie apă, aer uscat în cameră, trebuie să pui un vas cu apă. Ești tu și intri la aia de ți arată Să se evapore. Java. Hai, eu mă alenez puțin pentru bătaie să te văd puțin pe aici. Wow. Noi avem la calorifer. Un vas cu apă agățat de calorifer și se evaporă apa aia în timp De acolo, abandonă. caloriferul încălzește și Așa. se evaporă să umidifice atmosfera. Dă-i la... Stai, ho. Acum dă-i la Toată prima. iarna am încălzit Trebuie să apă intri. de ne-am spălat. Sticle așa pe sop. Stai că trebuie să Fierbe, intri. știi cum, e fiartă. Ah, bun, trebuie. Ho, că te fac eu. Păi cine să mergem în bucătărie să stai? Ai de Denis. Aici este Național Arena și aici este Răzvan și Denis. Am Ei, scris sunt eu. mare de plită. Să ne coace. Uriș. Sei morto. Era cât era plită. Păi dacă mă bag în foc. Era cald, nu? Și să bași cu Da, întie. acum... Păi, Denis, tu te-ai băgat și în lavă. Dar știi ce am făcut? Noi și a nouă, vezi, e o plită, e a 3 ore făcută numai. Aia la tine E, s-a băgat în lavă și cam atât cu episodul de astăzi. De cacui. Așteptăm data viitoare. E pe colț cu roșu în pachetul ăsta de mine. Nu uitați să apăsați butonul de like.